și înapoi. Hai, du-te, Răzvan! Hai pe altul. Bravo, mami, hai! Oh, am promis că acum mergem acasă, așa? Mergem acasă? Hai să mergem acasă. Am promis! Pe alt traseu. Ok. Trebuie să te ții cu mâinile de bărbă de sus, că mami. Da, merge. Așa. Ai văzut cum mă dă pe ăsta?